Speranțe mari, mai ales după ce s-a întâmplat acum în weekend? Cu Metaloglobus a fost ce a fost, am venit cu Bologna de la Mangalia, am venit să vedem meciul. Sperăm să joace echipa, să nu mai Bolaru și cei care au mai fost, care a criticat Nea Gigi, sperăm să se ridice la un nivel în seara asta și măcar un egal. Alibec ce a făcut bine, că Speram și în Alibec, dar păi toată Alibec e de la noi din lumea e Mangalia. supărată, nu știu, că a înjurat galeria, e ok ce face sau îl e iertați? puțin arogant așa de mic, dar știți Noi cum îl sunt, cunoaștem. îl cunoaștem de mic copil și speram. E de la noi din Mangalia și am prieten fiind, dar el e puțin mai așa, dar ar trebui să lase puțin, să se concentreze pe joc. Și să lase certurile cu suporterii. Sfatul meu, Alibec, te-am pupat. Sper să dai gol în seara asta, Doamne ajută. Ne auzim mai Prietenul vostru seamănă puțin cu Alibec, așa că... mi s-a mai zis, mi s-a mai zis. Au jucat împreună, numai că le-a raportat. Mersi mult. plăcere. Am un mesaj pentru... plăcere. Forța Steaua! Forța Steaua! Seara bună!